să vindeți covorul ăsta pentru muzeu? Dar eu vă-l dau și așa, nu-i trebuie nicio capică. Pierne, candreluri, țoluri. În fiecare casă rămâne câte ceva viu. Eu nu cred că tot până la urmă moare. Mulțumesc? Ați numărat vreodată câte capace de pernă ați făcut? Oi, nu. Unde știi, când e frumos, e o plăcere de a trăi, de a viețui mai departe. Cum s-a legat? Bine. Prinim oaspeți, dar mă n-am și primit. Eu am bătrânit și el a trăgit. Folos casa frumoasă, dacă eu de-am zilnică. Este o piesă rarisimă și cred că ar putea face față oricărui muzeu. Felul ăsta de împletitură pentru noi e ceva genial. La noi nu se mai fac așa gen de stil, unici din sat păstrați așa. Băi, îi spun că eu țăs în ziua de azi, la nimeni nu le vine cred. Hai, veniți, vă să-l dea steaua. Ce-aș fi timpul? Hai, Cina, vină cu așa.